If you steal one moment of my sleep, may God bless your soul. Because I'm going to own your hide. And I'm going to shred your hide. I'm going to tell God you just died. Bună ziua! Începem seria interviurilor la OK TV cu un invitat cu totul special care se află alături de noi cu o ocazie la fel de specială. Este unul dintre cei mai apreciați și premiați actori israelieni. A jucat alături de Richard Gere, Steve Buscemi și Michael Sheen în thrillerul politic din 2016, Norman. Iar dacă ați văzut filmul Foxtrot, care a câștigat Leul de Argint la Festivalul de Film de la Veneția de anul trecut, atunci îl știți pe invitatul nostru. Este o adevărată legendă în Israel, Lior Ashkenazi, care se află în România pentru premiera filmului The Wanderers, Vânătorul de Spirite, în care joacă alături de Armand Asante. Hello, welcome! Hello. Bună ziua, bine v-am găsit! Mă bucur să vă avem ca invitat. E onoare să fiu aici. Premiera oficială a filmului va fi în seara aceasta, însă a fost o prezentare deosebită astăzi. How did you feel the audience response to the movie? Cum considerați că a răspuns publicul la film? We had this is the second screening I'm. E a doua prezentare la care pe care am avut-o cu The Wanderers, am trecut am avut-o în Cluj la festival. There it was, and I guess it's because you know there are most of the viewers in festivals are cinephiles. So, pentru că majoritatea clapping and majoritatea spectatorilor erau tineri, iar ieri much more they were very concentrated. Erau mult mai concentrați. Listening to it, toți ascultau. N-am auzit niciun sunet. There was no coughing, there was no tușau. I do look at the de obicei mă uit la cei din unul dintre profesorii mei mi-a spus să nu mă uit la film, să mă uit la public. It was kind of yes, it was kind of everybody was very concentrated. Toți erau foarte concentrați. Very into the movie. Erau prinși de film. I find it, I mean, yeah, I mean, it's in a way a successful thing. Este ceva, este o reușită. Because most of them were from the industry. Este că un public foarte select, pentru că majoritatea erau din cinematografie, deci sunt oameni care privesc lucrurile cu ochi foarte critic. A vampire movie. E un film cu vampiri. Sunteți un jurnalist în căutarea exclusivității în legătură cu o aventură în Vânător de vampiri. Lewis interpretat de Armand Asante, legendarul Armand Asante. What made you accept this role? Acesta este acesta este un rol care să fie pe tipicul pe care l-a acceptat. Cum l-ați acceptat? E destul de amuzant. There's a singer, songwriter called Nancy Brandes. Nancy Brandes, care trăiește în Israel, a fost româncă. E un actor foarte comic, foarte în Israel și el m-a sunat. A spus că producătorii din România vor să apară într-un film horror. And I was sure is you know is doing a practical joke. Am crezut că râde de mine. And said, Nancy, come on. Și am spus Nancy, să fim serioși. It won't succeed. And he said, no, really for. And I said, okay, if you so. Bine, deci dacă vorbești așa de serios. Send me the script or let me talk. Trimite-mi scenariu, las-mă să vorbesc. Dăm voie să vorbesc cu ei. And cu producătorii. I was talking with Andrei, which am is Andrei, one of the producers, care este unul dintre producători. He sent me the script. I was sure, eram sigur. Am crezut în continuare că e farsă. Și în timp ce citam scenariul, am zis, a really high budget practical joke. I mean, they're doing am zis că dacă e o farsă, costă foarte mult. Deci s-au străduit foarte mult. Eu chiar au scris un scenariu pentru mine ca să mă convinc. But of course, then I've talked with Dragoș. Însă apoi am vorbit cu Dragoș, regizorul.
And there was something about the script that I really liked. Și a fost ceva la scenariu care mi-a plăcut. În primul rând, I was flattered. Am fost flatat, you know, am fost măgulit. From them to ask to ask me to to come to că mi-au m-au vrut pe mine ca să apar în film. Not as Israeli actor. Nu ca actor israelian. The character. Pentru că personajul este american. He's an American journalist. Este un jurnalist american. And we decided together that it will be, you know, some kind of in they're in New York, so New York is kind of, you know, gândit dacă totul se va petrece în New York. Multicultural place. Care este un oraș so multicultural. Can be from New York. În care oricine poate să fie din New York. It was flattering in a way that a fost măgulitor într-un fel că recognized me as Israeli actor. And the script was really m-au recunoscut ca actor israelian. Iar prima variantă a scenariului pe care am citit a fost foarte bună. Apoi am vorbit cu Octav. Did you also like the comic side of v-a plăcut și partea comică a scenariului? Pentru că e un amestec interesant între comic și groază. Cred că în filmele de groază e ceva aparte. Nu există un film horror fără o parte comică, pentru că ar fi mult încordarea, mult prea mult, tensiune prea mare. Și primul it was so tense and there's primul film în care am jucat a fost foarte tensionat și nu exista o descărcare. De atunci genul a evoluat destul de mult. I guess it will, I mean I need the comedy. Eu am nevoie de partea comică. Comic situations we see in the movies. Genul de situații comice din film sunt marca lui Dragoș Buliga. E regizorul unui serial foarte cunoscut în România, Las Fierbinți. Cum vi s-a părut cum a fost să lucrați cu el? Mi-a plăcut. M-a lăsat să fac ce am dorit. Spre deosebirea de partea de comedie. Exista scenariu. The improvisation. Apoi partea de improvizație. We've made on set. Pe care am făcut-o pe platou. It was really fluid with us. I mean, just do whatever you like. Și a fost and destul de relaxat cu noi. Ne-a lăsat să facem ce dorim. A lot of it didn't get into the movie. O mare parte, mulți dintre oameni nu s-au implicat în film, însă sper că într-o bună zi să vedem și scenele șterse, pentru că sunt foarte multe. În legătură cu partea de improvizație, v-am auzit spunând că a fost o provocare, că accentul lui Armanda Santa a fost o provocare, că a trebuit să improvizeze. A făcut cercetări în legătură cu personajul. Louisiana accent. A adaptat un accent din Louisiana pe care nici americanii nu îl înțeleg. Și a început să vorbesc și știam ce spune, era în scenariu, dar nimeni nu înțelegea ce spune. Așa că treceam mai departe, improvizam. Până când am reușit să înțelegem, să am intrat în spiritul, însă într-un fel Armand lăsa scenele să continue. Orice se întâmpla acolo, se întâmpla. O mare parte dintre ele se legau de ceea ce urma să fie. E un mod foarte dificil de a interpreta și de a lucra. Să fii tot timpul alert, tot timpul trece mai departe, este foarte atent, știe în fiecare moment ce faci. Iar Man făcea foarte multe lucruri care țineau de improvizație. Când ați aflat că veți juca în același film? La început ați... Nu, de la început am știut. Însă asta v-a atras mai mult. Da. Andrei, producătorul, mi-a spus că va fi filmul cu Armand, că vom lucra împreună după California. Și vrem să lucrez cu noi. M-am bucurat. L-am cunoscut pe Armand în New York. Promovam un film.
după ce după filmările de la Norman și ne-am cunoscut, am fost foarte, mi-a plăcut foarte mult să lucrez cu el. M-am bucurat că pot să lucrez din nou cu el. Mi-am amintesc că o replică a personajului nostru din film. Nu poți face deosebire între mămăligă și polentă. That's one of the improvisation. Asta este partea improvizației în care a trebuit să creăm o conversație până când începea scena. No, I mean Mamaliga, everybody was talking about Mamaliga. Nu știu, toți se spunea de Mamaliga. When the first time I saw it. Și când am văzut-o prima dată? Polenta. Da, da, e polenta. Less, you know. Dar mai puțin less, how should I say? Cum să spun? More, you know, smooth and polenta e mai fină, mai Mamaliga e mai aproape de pâine. Did you enjoy Transylvania? V-a plăcut în Transilvania? Foarte mult. Okay. Not just, I mean, everything. Totul, absolut totul. Peste tot pe unde am fost. Am călătorit mult. And it was pretty, I mean, yeah, Sighișoara. Yeah, and it was funny because a fost interesant pentru că mulți israelieni vin în România. În călătorie în București, în Sighișoara. Nu pronunț corect. Da, așa este. Deci, interesant a fost că eram acolo de vreo două săptămâni și lucram cu Luca și la fiecare 5 minute se opreau și spuneau: Dumnezeu, hai să ne facem un selfie. Cine ești? Ce cu oamenii ești? Vorbiți de Anca Produ? Yes, the actrița româncă din film. But Armanda Santé is not the only Hollywood. Dar Armanda Santé nu este singura vedetă la Hollywood cu care ați lucrat. Ați lucrat și cu Richard Gere la Norman în 2016. Spuneți-mi despre spuneți-mi cum a fost. It was with Joseph Cedar who era cu Joseph Cedar care era regizorul. Not a winner, but a fost nominalizat la pentru film în străin, a câștigat un premiu la Cannes în acel an. Și era a doua oră când lucram împreună și era primul lui film în America. A vrut să joc eu în acel film. And it was how should I express the I've made a couple of American productions. Am lucrat în mai multe producții americane, în televiziune, nu în cinematografie. Și da, când spui Richard Gere, toți sunt entuziasmați. Dar peste tot pe lume unde spui Richard Gere, toată lumea știe cine, chiar și în Timbuktu. So of course I was really excited. Așa că da, m-am bucurat. Of enthusiasm. You know, Richard was so we've met. L-am cunoscut cu Richard și după 5 minute eram doi actori care lucrau la un scenariu și încercau să creeze o relație. And it was yeah, I learned about a lot. Am învățat multe. Especially about perfectionism. Mai ales despre perfecționism. You play Prime Minister. L-ați interpretat rolul premierului ministru în acest film. E interesant, ceva interesant în acest film. You end up getting drawn pentru că veți ajunge să fiți implicați în mașinațiile personajului Richard Gere. Și am citit că ajungeți în multe situații în lumea vedetelă. La ce vă referiți? Că sunteți manipulat? Nu. În general, vedetele sunt folosite pentru promovări. Pentru a lot of them go to, you know, let's say multe dintre ele merg la premiere. I mean, not a movie premiere that comes from art, dar nu e vorba de premiera unui film care este artistic, ci unul comercial care trebuie să vândă. Și așa că producătorii, compania producătoare aduc multe vedete, primesc multe cadouri. De fapt, sunt oameni care chiar lucrează în acest gen de industrie. I find it very I feel very embarrassed mă simt destul de jenat. Când cineva încearcă să-mi dea ceva, pentru că nimic nu este gratuit.
Are you drawn to playing prime ministers? Vă place să interpretați prim-miniștrii? Pentru că șapte zile în Entebbe, filmul în care a jucat cu Rosamund Pike, ați interpretat rolul unui prim-ministru, unul care a existat, Isaac Rabin. Da, a fost... Am fost surprins că mi-au oferit Giuseppe Dira, care a regizat Narcos. Vorbea despre Rabin și l-am întrebat, ești sigur? Pentru că mă simt prea tânăr ca să... Nu ești tânăr. Ești de vârsta lui. În anii 70 era de vârsta ta. Da, spre deosebire de Norman, în legătură cu primul ministrul din Norman, care este un personaj fictiv, însă mulți spun că este Benjamin Netanyahu. Nu este. Povestea din Norman e legată de realitatea politică din Israel. Am avut un prim-ministru care a fost închis din cauza unor acuzații de corupție, plicuri pline cu bani. Deci, într-un fel, se baza pe acele întâmplări, evenimentele care au avut loc acum 4 ani sau mai mult. Însă, în timp ce filmam și după ce a fost lansat filmul, s-a părut că erau și niște lucruri legate de corupție, legate de Netanyahu, cum a fost anchetat. Dacă cunoști realitatea politică din Israel, așa că titlurile din ziare și titlurile din film erau aceleași, erau întotdeauna aceleași. Așa că oamenii mă confundau, au considerat că eu îl interpretez pe Benjamin Netanyahu. Nu, este un amestec de politicieni tineri și promițători din Israel. A existat o situație controversată legată de Foxtrot, filmul care a câștigat Leul de Argint la Veneția și care era pe lista scurtă a filmelor nominalizată la Oscar pentru cel mai bun film străin. Am înțeles că ministrul culturii din Israel a fost bucuroasă că nu a câștigat acest film. Așa a fost. Da, nu. N-a văzut filmul, cineva i-a spus că e anti-israelian, că e contrazice ideile de bază, așa că am fost oarecum insultați. Deci dacă vrei un dialog, bine, uită-te la film, după care stăm de vorbă. Însă nu cred că toți cei care au văzut filmul n-au găsit nimic anti-israelian în el. E vorba de durere, de soartă, de pierdere, agonie. E vorba despre un tată care și-a pierdut fiul. Și nu e un film politic. Sigur, există Samuel Goldsmith a realizat Lebanon înainte. E un om foarte deschis care abordează și problemele politice, însă filmul este foarte simbolic și este un film. Să nu uităm că este un film. N-a fost destul de greu. Pentru că au fost 2 luni în care a trebuit să mergem cu gărțile de corp după noi, din cauza acestei situații culturale. În această situație, nu credeți că se mai multă libertate la Hollywood? Nu sunteți tentat să lucrezi la Hollywood? Sigur că mi-ar plăcea să lucrez la Hollywood. Arătați-mi un actor care nu vrea asta. Dar nu îmi voi schimba viața așa cum este ea.
I had in 2004. În 2004 two movies who were released. Am apărut în două filme care au fost lansate în Statele Unite. A fost eram la început, eram un actor tânăr, aproape 20 de ani. El acum vreo 20 de ani, aproape. Eram un actor tânăr și a fost era foarte tentant. But in a way, însă într-un fel I don't think I would done what I've done till now in my nu cred că aș fi realizat ce am realizat până acum în cariera mea dacă aș fi fost acolo, dacă aș fi jucat acolo. Am preferat să-mi aleg singur proiectele și să fiu mai selectiv în legătură cu ceea ce fac. În loc să stau și să trăiesc. Am prieteni care fac chestia. Credeți că accentul nostru este un avantaj sau nu la Hollywood? Acum câțiva ani a fost, era pentru că americanii de obicei nu se sesizează accentele străine. Însă acum s-a întâmplat ceva în industria americană. Sunt mai deschiși către actorii străini. Și sunt destul de multe, cum vedeți, cum e cazul lui Javier Bardem, Gael Garcia, sunt mulți și nu au accent de american. Aproape că nu vorbesc engleză. Așa că da, s-a întâmplat ceva. Nu știu ce anume. Nu reușesc să-mi dau seama exact ce. Însă sunt mai deschiși. Și văd că în proiectele pe care mi le oferă, se vede că chiar și un actor american poate face asta, însă au ales pe cineva din afară. Sper că pentru calitățile lui. Filmul nostru din anul 2000, One Like Marriage, da, am făcut cercetările. A fost ați trecut la Big Bad Wolves, în care ați fost un polițist violent. Cum vă alegeți rolurile? Faceți o alegere interesantă. Nu mi se pare risc, mi se pare o provocare. Mă gândesc la rol. De exemplu, în Late Marriage, care a fost, de fapt, primul meu film, provocarea a fost să învăț georgiană. În film vorbim georgiană. Nu e ceva. Și când am învățat-o cu 6 luni înainte de filmările cu actorii georgieni. Așa că da, a fost o provocare. În Big Bad Wolves a fost ca și The Wanderers, primul film horror din Israel. Nu e atât un film horror cât un film de răzbunare. În genul filmelor coreene de răzbunare. Și care a fost primul film horror din România? Și ați învățat georgiană și am înțeles că ați învățat și câteva cuvinte din română. Da, am stat aici două luni. Nu în totalitate, dar lucrurile de bază. Îmi place cuvântul facem. Like we do. Yes, because when I hear facem. Da, când aud asta în română, it's like. Ne folosim, este exact ca și like în engleză. Întotdeauna aud în conversații facem, chiar și de două ori în aceeași frază. Și am fost fascinat de acest cuvânt și nu știu de ce. Facem la... What facem la... No. It's, yeah. Tell me, how did you... Spuneți-mi... End up choosing this cum ați ajuns această cale să deveniți actor, să jucați în teatru? Înțeleg că vă plăceau filmele și că vă uitați la Burt Lancaster cu toată lumea noastră. Da, v-ați făcut foarte bine, foarte bine cercetările, documentația. Da, urmăream filme de epocă, filme de televiziune. Mi-au plăcut toate filmele cu pirați.
and all the westerns. Filmele western. And I knew I would be an actor. I didn't know. Și am știut atunci că voi deveni un actor. N-am știut cum se va întâmpla, însă când eram mic, după ce am văzut filmele, încercam să fiu personajul pe care tocmai l-am văzut. Indiferent dacă era vorba de western sau un pirate. Yeah, and Burt Lancaster is actually one of my. Burt Lancaster e unul dintre actorii mei preferați. Unul dintre idolii mei. Mi-au plăcut mult filmele lui. Yeah, him, there's a couple of more actors, but. Mai sunt vreo doi actori. Yeah. Let's get back to. Să revenim la 7 zile intentă. Also a controversial movie. De asemenea, un film controversat. Rosamund Pike. Yeah. Rosamund Pike. We loved her in Gone Girl. She was not. Ați jucat cu actrița din Gone Girl. Cum a fost să lucrați cu ea? Actually worked with Rosamund because. N-am lucrat cu Rosamund. I mean, I was the prime minister. Pentru că eu eram prim-ministru. Și cea mai mare parte a scenelor noastre era un cabinet în care lucram cu Eddie Merson, în care îl interpreta pe Shimon Peres. Și era unul dintre răpitorii germani. Ea, așa că nu ne-am întâlnit. Ne-am văzut doar. Ne-am întâlnit la un moment dat la filmării la Londra, așa că ne-am întâlnit doar pe platou. I was surprised. Însă am fost surprins. And Rosamund is now, you know. Și iar acum Rosamund este a huge star now. A devenit o mare vedetă. Very talented. Este foarte talentată. You can see actually she's getting into the character. Se vede că intră în personaj. Activist, nu era o activistă anarhistă germană. And I was shocked because she had. Și am fost șocat. She's blonde, usually. Pentru că e blondă. Și atunci am văzut-o. N-am recunoscut-o la început. A fost ciudat. To see her like that. A fost ciudat să o văd așa. Am întrebat cine e. Oh my god. E Rosamund. Nu se poate. I'm curious. Sunt curioasă. Am citit că aveți tendința de a vă implica în dezvoltarea, în elaborarea scenariului. Ați făcut acest lucru și cu The Wanderers? Da. We were emailing each other, Octav. Da, discutam cu Octav, cu scenaristul. Le-am spus care sunt sugestiile mele. Cum cred că ar trebui să fie? Și dacă ei transcriu și sau rescriau scena. Dar nu erau de acord cu mine, dar propuneau altceva. Așa că a fost un dialog foarte creativ. For the comedy, of course, and mai ales pentru partea comică. Yeah, it was. I mean, when you get involved into a movie, da, când ești implicat într-un film, actor, I mean, nu doar ca actor, because I mean, yeah, everybody can, you know, learn his lines. Da, oricine poate să învețe niște replici, să le spună. You know, as logic as it could be. Să le spună cât de logic poate. Okay, da, totul e în regulă în cazul ăsta. But if you get involved in the. Însă dacă te implici. În crearea procesului de creație. Cel puțin pentru mine înseamnă mult mai mult. M-am îndrăgostit de asta ca un copil care începe să-i placă. Nu știu cum să vă explic. Ești captivat și nu ești doar angajat pentru capacitățile pe care le ai. Un actor angajat. Nu, chiar mă implic în producție. Poate pentru că, de asemenea, sunteți și regizor de teatru. Da, da, probabil. Pentru că spectatorii ar trebui, de asemenea, să știe că sunteți și regizor de teatru. Da, practic am pornit de la teatru. Și am încercat în ultimii ani am încercat să schimb, pentru că în Israel e aproape ca în România. Văd că actorii în fiecare zi sunt la filmări, iar seara merg la teatre, la spectacole de teatru, ceea ce este o viață foarte dificilă. Și călătorim dintr-un oraș într-un altul. Aproape la fel este și în Israel. Și am făcut asta aproape mai mult de 20 de ani, așa că am deschis un nou drum directing and writing regizând și compunând piesa.
It's much more I find it, you know, creative. Mi se pare ceva mult mai un proces mult mai creativ. Pot să mă exprim mai bine as a director, ca regizor și ca scenarist. I guess I will develop it much more. Da, și cred că voi merge mai departe. Anul acesta trebuie să fac un spectacol făcut pe baza unui scenariu pe care l-am scris eu. Vom vedea ce fie. Și veți călători în alte țări și veți face primul film horror din acele țări. Da. Cred că israelii din România ar fi ultimii care nu... Spuneți-mi, în afară de The Wonders, ați mai văzut alte filme românești? Well, of course. Sigur. Of course, California. Sigur, California. I was in the Cannes premiere. Am fost de fapt la premiera de la Cannes. În California Dreaming. We say California, I don't know. Noi spunem California. E scurtă, mai scurt. That. Am fost without la premiera lui, without, you know, fără să știu. That însă s-a întâmplat. I will work with the actor. Și am ajuns să lucrez cu actorii și cu producătorii care au creat acest film. I mean, Romanian cinema, cinematografia românească e destul de bine cunoscută în Israel. I remember names. Nu știu numele, însă numele românești sunt un pic mai dificile, însă acum vreo 2 ani era un film, probabil că vă știți, cu o femeie care încearcă să facă avort. Da, filmul lui Cristian Mungiu. Da, și a avut un mare succes în Israel. Nu doar pentru mine, căruia îmi plac filmele. Și pentru spectatorul obișnuit. Iar anul trecut, anul trecut a fost un film românesc care a fost și la Cannes sau acum 2 ani. Nu-mi amintesc exact numele. Nici eu. În clipa asta. Însă, am spus, după ce am spus asta, majoritatea din filmelor românești pe care le cunosc, care sunt filme foarte artistice, nu sunt filme comerciale ca The Wonders, nu că încerc să-i fac reclamă, însă, într-un fel, știu puțină despre industria românească, însă n-am văzut niciun film comercial din România. Așa că, într-un fel, cred că la fel a fost și în industria cinematografică din Israel. Și iar în ultimii 2 ani au început să apară și filme comerciale. Și oamenii se aduc, vor să se distreze, vor să se simtă, să se simtă bine. Da, și sper că se va întâmpla acest lucru și în România. There were a couple of them, but it was care a fost cea mai dificilă scenă din The Wonders? Au fost două. Era o noapte. E vorba de o scenă într-o noapte, în scena de final în păduși, în care a trebuit să filmăm noaptea. Și trebuia să importăm tot felul de fire, să zburăm printre copaci. Însă a fost distractiv, într-un fel. Nu mă plâng. Însă partea tehnică a fost extrem de dificilă. A fost puțin prea... Trebuie să ai foarte multă răbdare pentru așa. Did you see Las Fierbinți? Ați văzut Las Fierbinți? Câteva scene din Las Fierbinți? Nu ați văzut. E vorba de serialul românesc pe care l-ați regizat de Dragoș Puliga. Sigur, am văzut ultimul sezon. Cât timp am stat aici, nu înțelegem despre ce vorbesc toți. Da, l-am văzut. N-am înțeles, evident, o mare parte. Însă se văd personajele și mi-au plăcut aceste personaje. Acele personaje de astea și înțeleg de ce are așa de mare succes aici. Ultima întrebare. Armanda Sante consideră că The Wonders poate fi un început minunat pentru un serial de succes. Da.
The movie ends, you know. Filmul se termină, are un final deschis. Nu scrie că va continua, însă I guess yes. I mean, da. I never saw horror. Da. I mean, like nu m-am gândit la un film horror cum ar fi The Walking Dead, însă The Wanderers ar putea fi ar putea ajunge acolo, pentru că nu e doar un film cu vampiri, e altceva, e și ceva filozofic în felul în care vorbești despre portaluri și despre creaturi, ființe care vin din din altă parte. Nu e doar un film cu vampiri care film cu vampiri care beau sânge și mănâncă inimi. Vorbim despre suflete pierdute. So it could be in a way, yes. Și că da, într-un fel ar putea fi. Would you see yourself in part 2? V-ați vedea în partea a doua a filmului? Dacă va exista o parte a doua? Sper. Okay. It was very nice. Thank you. Mi-a făcut plăcere, mulțumesc. Și eu vă mulțumesc celor care au fost alături de noi și mergeți să vedeți The Wanderers, Vânătorul de Spirite, cu Lior Ashkenazi și Armanda Sante. Premiera va fi în această seară. Vă mulțumesc! If you steal, one moment must sleep. May God bless your soul. Because I'm gonna own your hide. And I'm gonna shred your hide. I'm gonna tell God you just died.